secrete. Alege adevăr sau provocare? Adevăr. Mănânc, n-am cum să. Cu cine? Ai vrea în afară de Modelin? A, în afară? Să formezi o relație în această casă, sincer. Cu Andrei Roșca. Oameni buni, ce se întâmplă aici? Încă sunt șocat de ceea ce se întâmplă în această casă. Oameni buni, ce facem noi aici? Ce înseamnă? Ce este aici? Aveți... Sau casa dragoste fără suflet? Aveți toată încrederea în mine. Când am ajuns în această competiție, am fost trup și suflet alături de Alexandru. Când și-a dat masca jos, ochii mei și inima mea Mare atenție! Nu știu cum să nu găsesc cuvintele. S-a... Dar ce te miști așa? Cum se zice? S-a fixat pe o anumită persoană. Nu sunt sentimente foarte puternice. E real ce se întâmplă. Nu sunt sentimente foarte puternice, dar... Băi, să nu-i arătați asta, că o să mor. Dar mi-a plăcut de el din prima clipă când l-am văzut. Pentru că eu am fost sigură că el nu are o relație cu Flori. Madalina, mai ascunzi ceva? Vom reveni în câteva minute. Publicitate. Să nu fii gelos. Madalina, să nu fii gelos că tot pe tine te iubesc. Asta puteți și eu dați. Deci, să înțelegem și să scurtăm acest subiect. Tu și Madalin v-ați salutat în lift. Ah, la ce frumos a făcut ala, frate, a fost frumos. Da, și ne-am salutat. Mi-aș dori ca pentru o săptămână. Vă rog frumos să vă... Așa. Să putem să avem și noi un cadru bun. Mi-aș dori ca pentru o săptămână să pot să fac schimb de parteneri. Dacă această oportunitate ar fi acceptată de către Casa Dragoste Fără Secrete, pe cine alege pentru această săptămână? Pe Andrei. Vreau să-l cunosc mai bine. Dragoste fără secrete. Ceva? V-ați luat interviu? Da, cu fapte reale. Hai, povestiți-mi! Capul sus. De ce, Madalina? Nu zic. De tocmai am auzit cu toți. Îți place de Andrei? Nu. De Madalina? Nu. Hai, povestiți-mi voi, că nu vreau să vă scot cu cleștele vorbele. Hai. Dacă vrei, te ajut, dar nu te super pe mine. Ba da, mă supăr. Bine. Era o glumă sau era serios? Nu, era o glumă. Era o glumă. Dar dacă ar fi serios? Asta-i. Ar fi bine, nu? Să fie primit. Doamne ajută. Doamne ajută. Deci, îți place de Andrei? Nu recunosc nimic. Andrei, ce zici? Ce să zic? Păstrăm legătura. Flori, tu ce spui? Eu oricum cu Andrei nu mai formăm un cuplu, așa că nu am nicio problemă. Din punctul meu de vedere este liber să facă orice. Este liber de contract. Exact.